Salutare, omule drag! Eu sunt Cristiana și mă bucur din suflet că ai ales această meditație pentru relaxare. Astăzi este un moment special dedicat relaxării și dobândirii liniștii tale interioare. Este un moment în care închizi ușa către agitația exterioară și îți permiți să-ți acorzi timpul și energia către a reconecta mintea, trupul și sufletul cu esența ta cea mai profundă, unde pacea este o stare de spirit. Acum, așează-te într-o poziție confortabilă, ține spatele drept, plasează o mână pe piept și cealaltă pe abdomen. Închide ochii, relaxează-ți corpul și începe să-ți îndrepți atenția asupra respirației tale. Inspiră lent și adânc pe nas, simțind abdomenul cum se extinde. Ține respirația pentru 4 secunde. Expiră încet și complet pe gură, simțind abdomenul cum se contractă. Concentrează-te pe respirația ta, asigurându-te că mișcarea are loc în zona diafragmei și nu în partea superioară a pieptului. Continuă să inspiri profund, simțind cum aerul intră în plămâni și umple fiecare celulă cu energie proaspătă. Ține respirația pentru 4 secunde. Acum expiră lent, înlăturând orice tensiune. Inspiră din nou și simte cum corpul și mintea ta se relaxează. Ține-ți respirația pentru 4 secunde. Expiră lent, lăsând tot ceea ce nu-ți mai servește să se elibereze, creând astfel un spațiu de liniște și pace în interiorul tău. Continuă exercițiul de respirație încă de 3 ori. Inspiră, apoi ține-ți respirația pentru 4 secunde și expiră orice problemă, stres și îngrijorare. Observă senzația respirației tale fără a încerca să o controlezi, lăsând-o să curgă în ritmul său natural. Acum, imaginează-ți că te afli într-un loc de pace, un loc special unde atmosfera este liniștită și sigură. Ești în natură, conectat cu tot ceea ce te înconjoară. Simți adierea ușoară a vântului, auzi foșnăitul frunzelor și ciripitul păsărilor.
este liniște și ești conectat cu energia înaltă a mamei natură. Este pace în interiorul tău. Corpul tău este relaxat, iar mintea ta se eliberează de gândurile neproductive. Continuă să respiri și închipuieți cum o lumină caldă și blândă începe să pătrundă în corpul tău. Permite acestei lumini calde și strălucitoare să atingă corpul tău, fiecare celulă și organ, lăsându-te să te relaxezi complet. Observă cum orice tensiune se dizolvă, înlocuind-o cu o senzație de ușurare și confort. Continuă călătorind cu atenția ta prin fiecare parte a corpului tău, acordându-i dragoste și recunoștință pentru modul în care te susține în fiecare zi. Imaginează-ți această lumină cum pătrunde și se revarsă peste tot în trupul tău ca un izvor al calmității și înțelepciunii. Vizualizează cum se extinde această lumină, umplând fiecare celulă a corpului tău cu energie vitală și liniștitoare. Continuă exercițiul de respirație și simte cum toate grijile și neliniștile se dizolvă. Ești în deplină armonie cu mediul înconjurător, iar fiecare respirație devine o conexiune mai profundă cu energia vindecătoare a naturii. Permite-ți să te odihnești în această oază de pace, știind că ai mereu posibilitatea să te întorci aici, ori de câte ori simți nevoia. Continuă să auzi șoaptele frunzelor, cântecul păsărilor și sunetul lin al apei. Ești în prezent. În acest moment ești complet dedicat relaxării și dobândirii păcii interioare. Permite-ți să te desprinzi de grijile zilnice, lăsându-le să se estompeze treptat în fundal. Ești în prezent. În acest moment ești complet dedicat relaxării și dobândirii păcii interioare. Acum îndreaptă-ți gândurile către recunoștință. Gândește-te la oamenii, experiențele și lecțiile de viață pentru care ești profund recunoscător. Simte această recunoștință ca pe o sursă de energie pozitivă
care te înconjoară, creând un câmp protector de iubire și bunăstare. Permite acestei energii pozitive să te inspire să împărtășești generozitatea și compasiunea în jurul tău, construind legături mai puternice și aducând bucurie în viața ta și a celor din jur. Simte cum ești ancorat în prezent, precum rădăcina fermă a unui copac. Ești în aliniament și conectat cu energia calmă și liniștitoare a momentului acum. În această ancorare profundă în prezent, simte cum valurile liniștii te învăluie, aducând cu ele o stare de pace interioară și echilibru. Continuă să inspiri și să expiri de încă 3 ori, ținându-ți respirația pentru 4 secunde după fiecare inspirație. Acum începe să-ți miști ușor degetele de la picioare și mâinile. Te simți împrospătat și revitalizat. Corpul tău și mintea ta sunt relaxate și ești pregătit să îmbrățișezi cu bucurie și claritate fiecare pas pe care îl vei face în continuarea zilei tale, purtând cu tine această stare de armonie și echilibru. Îți mulțumesc că ai investit timpul, energia și atenția ta pentru a-ți îngriji și relaxa mintea, corpul și spiritul, aducând astfel pace și binecuvântare în viața ta. Te aștept să revii oricând la această meditație pentru a experimenta din nou această stare de calm și echilibru. Îți doresc să ai o zi plină de lumină și liniște. Te îmbrățișez cu iubire și lumină divină.